Poveștile Antoniei. Era o dimineață senină, când Antonia a ajuns pentru prima oară la mare. Soarele strălucea blând, nisipul era cald, iar valurile cântau o melodie liniștitoare. Avea o pălărioară colorată și o lopățică roșie, gata să construiască cel mai mare castel de nisip. În timp ce săpa un șanț în jurul castelului, o fetiță cu părul cârlionțat s-a apropiat timid. "Bună, eu sunt Teodora. Pot să te ajut?" "Bineînțeles, eu sunt Antonia. Împreună va fi și mai frumos." Au construit împreună un castel cu 4 turnuri, un pod din scoici și un drapel făcut dintr-o pană albă găsită pe plajă. Deodată, o scoică mică, aflată în nisip, a început să strălucească ușor. "Ai văzut?" a șoptit Antonia. Când au atins scoica, un val magic le-a învăluit picioarele și, într-o clipită, au fost teleportate sub apă, într-un oraș de coral. Pești colorați înotau printre case din sticlă de mare, iar o sirenă tânără le-a întâmpinat cu un zâmbet. "Bun venit în Marea de Cristal! Doar copiii cu inimă bună și prieteni adevărați pot ajunge aici. Ați fost alese pentru că ați construit împreună, ați râs și ați împărțit bucuria jocului." Sirena le-a oferit câte un colier cu o perlă mică. "Acestea vă vor aminti mereu cât de important este să fii prietenos, bun și să lucrezi în echipă." Apoi valul magic le-a readus pe plajă. Scoica dispăruse, dar colierele străluceau ușor la gâtul lor. "Teodora, a fost real?" a întrebat Antonia. "Nu știu, dar simt că marea ne-a învățat ceva. Prietenia adevărată e mai prețioasă decât orice perlă." Și de atunci, Antonia și Teodora au rămas cele mai bune prietene, iar în fiecare vară își construiau castelul lor magic, sperând că poate